Hei, salutare fraților, am revenit pe acest canal și astăzi o să ne jucăm Critical Cops. Nu Ops se numește și aveți aici la imaginea jocului Cops. Așa. Și nu uitați să lăsați un like, un share și un comment. Dacă nu decât un like, eu sunt mulțumit, este un canal nou. Nu știu câți abonați am pe el. Și cam atâta, dar sperăm să ne încurce insignia de la Mobizen. Avem ceva pornit aici, dar nu știu ce. Nu mă deranjează. După cum vedeți și voi acolo, se încarcă. Și s-a băgat o armă nouă și bineînțeles că s-a dat update și la joc, dar nu știu de ce. Eu nu am făcut acest tutorial, să-i spun că chiar tutorial se numește. Și n-am mai apucat n-am mai vrut să fac și meciul după aceea, că după aia trebuie să faci un meci și pana mea nu l-am mai făcut. Și acum trebuie să încărcăm și apoi o să luăm această armă superbă, adică AK-47. Hai. Tocmai ce am terminat și de mâncat. Și tocmai cum v-am zis, să luăm AK-47, imediat o să le facem. Și aici o să dăm cu grenade. Oricum nu trebuie să mai spun, unii aveți jocul, știți. Oh, n-a nimerit? What the fuck? Acum. Dar ați văzut și voi, am prins pe filmare că am nimerise. Trebuie să mai umblați la grafică. Ops. Arma mea preferată ar fi AK, Vector și P90. Astea sunt. Eu vreau să stau aici lângă bombă. Un moment. O să pun stop și să vedem dacă o să bubuie. O să dau drumul la filmare dacă începe să facă bip, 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 bip. Așa că pun stop. Deci după cum v-am zis, fraților, nu a făcut. Și tocmai acum a bubuit. Așa că noi o să intrăm, uite cum v-am spus. O să ne bage într-un meci și să vedem că am făcut 30 de kill-uri cel mai mult. Pe un meci din ăsta. Adică este finally simplu. Și nu uitați să vă duceți la lectură de la A la Z și la Bercea, să dați acolo, să vă abonați, adică să dați un like, un subscribe și un share. Bineînțeles, un coment dacă doriți. V-am zis, este simplu de tot. Uite. Le chemu, bă. O să-mi iau copyright dacă mai cânt muzica. Dacă mai cânt muzica celor de la 5 Gang. Ne-o dă cel de acolo. Îi fur vorba lui Bercea. Ce se întâmplă, doctore? M-a omorât și asta m-a cam supărat. Deoarece eu nu mor. Hai, mersi.
o să mai zicem încă un timp, deoarece suntem concentrați și o să vă lăsăm filmarea, așa că eu o să o tac din gură. Eu cam dă. V-am zis. Dar nu este problema, am omorât cred că 33 până acum sau chiar mai mult. Deci mie mi-este indiferent cât se omor, dacă aș mai omora acum câțiva ar fi mai bine. Dar nu mai am timp, 6 secunde, 4, 3, 2, 1 și al meu ești. O să vedeți acum. Am omorât 32 de persoane. Tony a omorât 8. Și celălalt omorât 6, dar n-am apucat să văd cum îi cheamă. Sunt răcit. De asta și filmez la 11:28. Că de ce este ceasul, deoarece n-am fost la școală. Și... da, știu care este treaba. Eu mi-am dat reset la telefon și mai multe chestii. Nu-mi place această armă, deoarece o să-mi iau contul meu înapoi de Facebook. Adică dați aici unde aveți numele Ops și dați la Facebook dacă ați mai avut. Și puteți să dați aici Load Online Account și dați Yes și uitați, ăsta este numele meu, așa am și la Clash și la mai multe jocuri pe care o să le joc pe acest canal. Deocamdată mi-am dat reset la telefon și nu am mai descărcat atât de multe jocuri. Și o să mai facem un meci de deathmatch tot pe mapa Brewery, adică Brewery, dar noi zicem Brewery. Uite, și o să vă arăt Vector. Aceasta este arma nouă. Deci aceasta este arma nouă. Și acum să vedem cum... Shotgun și mi-a dat. Bum! Deci, nu vă gândiți că este așa de ușor ca în primul meci. Cum am omorât eu 32 de oameni. Aici pot să omor și 5 oameni. Dacă te dă cu... oameni care au habar ca lumea de jocul ăsta, adică cum să spun eu, care au experiență un an, de exemplu, sau chiar 2 sunt unii oameni care au experiența asta. Și dacă te-a dat cu oameni din aceea, poți să faci și 2 kill-uri. Vedeți, 135 de milioane, nu știu cum m-a omorât, adică nu mi-a dat damage, m-a omorât direct. Și este foarte dans, o să-mi iau lunetă. Nu.
să votați care este luneta voastră preferată. Urați M14, Urațion sau TRG22. Eu joc cu TRG22 deocamdată. M-a luat pe acolo. La următorul video o să lăsați în comentarii ce vreți să facem. Pistol, armă sau cuțit. Deci așa o să pun și descrierea. Pistol, armă, cuțit. Adică comentarii, să comentați. Nu o să mai pun un sondaj și o să pun direct, o să întreb. Vedeți cum a luat? Și o să ieșim și noi, cam aici o să încheiem videoul acesta. Nu uitați ce v-am spus, să dați un like, un share și un subscribe. Pa, pa, v-am pupat!